Vezi, lipsa de respect. Fiecare dintre noi avem o definiție specifică a modului în care simțim respectul. Și crede-mă, aud replica asta în sesiunile de coaching pe care le am cu partenerii de cuplu și spune, nu mă respectă. Ok, și atunci întreb, ce anume din ce face sau ce nu face partenerul tău, din ce spune sau ce nu spune, percepi tu ca fiind lipsă de respect. Și credeți-mă că am definiții diferite din partea fiecăruia. Și fiecare pune în felul lui cum înțelege că n-a fost respectat, respectată. Unul că nu mi-a călcat cămașa, altul că mi-a vorbit nu știu cum, altul că nu mi-a vorbit, altul că a plecat și nu mi-a spus unde pleacă. Diverse forme pe care noi le traducem ca lipsă de respect sau ca orice altceva. Dacă mă întrebi cum percep eu lipsa de respect, pot să fie diferite contexte în care să percep respectul diferit, însă în relația de cuplu consider o lipsă de respect atunci când partenerul tău, de exemplu, vrea să-ți spună ceva, iar tu nu ești dispus să-l asculți sau nu vrei. Clar, sunt situații în care obiectiv nu pot de data asta, dar ce faci în momentul ăla? Spui, e important pentru mine ce vrei să spui, punctul tău de vedere e important, dar crede-mă, nu pot acum. Adică dacă mi-ai cere să fac asta acum, n-aș putea să te ascult. Și chiar mă interesează punctul de vedere, chiar vreau să aud ce spui și hai să programăm. Uite, diseară după ce vin de la serviciu, nu iau jumătate de oră și stau de vorbă cu tine. Asta e una și alta este să nu te intereseze ce spune celălalt. Și orice spune celălalt, tu de fapt ai ceva mai important de spus decât celălalt. Atunci când tu consideri că ce ai tu de spus e mai important decât ce are celălalt de spus, e deja o lipsă de respect, de exemplu.